Pentru început aș vrea să vă întreb. Haideți să vedem cine mai are serviciu dintre dumneavoastră. Să ridicem mâna. Foarte bine, felicitări. Iată câte persoane. Credeți că meritați sau câștigați acolo la dumneavoastră, la locul dumneavoastră de muncă, atâta cât ați dori? Nu. Haideți să facem o paralelă. Cum este la serviciu și cum avem noi în Calivita. Haideți să vedem. La serviciu. Muncim mult la serviciu? Muncim, da? Deci, muncă multă. Deci, multă. V-aș ruga să vă notați această schemă pe care eu vă fac. V-ar putea ajuta în recrutarea de noi colaboratori. Haideți să vedem. Valoare oferim la serviciu? Da. Potrivit, da? Sau așa medii, da? Deci valoare mai mică. Eficiența cum credeți că este? Mare sau mică la serviciu? Mariana. Deci la serviciu cum e eficiența? Mare sau mică? Depinde ce mă pune șeful să fac, nu? Așa, mai mică, deci da? joasă. Așa, și banii cum sunt? Și mai mici. Așa de mici, nu? Bani puțin. Foarte bine. Deci se recunoaște fiecare la serviciu, da? Haideți să vedem în Calivita cum este. Este necesară o muncă extraordinar de mare? Nu. Nu. Da? Deci muncă puțină. Trebuie să oferim valoare? Câtă valoare? Mare valoare, da? Valoare mare. Eficiența cum trebuie să fie? Mică sau mare? Mare. Mare, foarte bine. Banii cum sunt? Mulți bani. Deci aceasta este diferența și de aici ar trebui să pornim și să ne gândim, fiecare dintre noi, ce este mai eficient pentru noi. Da? Nu este nimic în neregulă să avem un serviciu. Dacă avem un serviciu, este ok. Da? Însă putem, în timpul liber, să avem și această oportunitate. Da? Însă vedeți că regulile sunt puțin altfel. Oamenii în general cum se gândesc? Nu? Deci am o educație bună, îmi voi găsi un serviciu bun, voi munci pe brânci, da? Și voi fi promovat. În realitate așa se întâmplă întotdeauna? Nu prea, da? Deci ca să avem abundență, să câștigăm mai mulți bani, va trebui să învățăm niște reguli noi, care pe deasupra nu sunt nici chiar atât de complicate, numai că, din păcate, nu ne-a învățat nicio școală. Avem vreun profesor în sală? E cineva care lucrează în învățământ? Doamnă, da? Ați învățat vreodată elevii dumneavoastră cum să câștige bani și cum să aibă prosperitate? Nu. Poate că nu știți nici dumneavoastră, dar veți învăța astăzi. Haideți să vedem care ar fi aceste reguli noi. Prima regulă ar fi multiplicați. Dacă vrem să avem o altă viață, va trebui să uităm adunarea și va trebui să învățăm să multiplicăm, să duplicăm. Ce înseamnă asta? Însemnează așa, că dacă dumneavoastră aveți o echipă cu 10 oameni, da? De 10 persoane, da? Și fiecare dintre dumneavoastră împreună cu sponsorul lucrează câte o oră, de fapt se câștigă 10 ore de timp fizic. Da? Este mult mai mult decât am putea noi să lucrăm de unii singuri. Va trebui să dedicăm puțin timp învățării acestui concept cu care nu prea am fost obișnuiți. Duplicarea sau multiplicarea. O a doua regulă ar fi crește valoarea timpului.
Creștem valoarea timpului. Ce înseamnă asta? Însemnează că va trebui să învățăm să câștigăm la fel sau mai mult cu același efort. Da? Asta înseamnă să avem eficiență. Da? Deci cu efortul pe care îl facem acum, să câștigăm din ce în ce mai mulți bani. Sau, dacă se poate, cu încă mai puțin timp. În acest fel, fiecare dintre noi ne creștem valoarea timpului și vom deveni din ce în ce mai eficienți. Construiește. A treia regulă, construiește și nu cheltui. Ce fac oamenii care au un bănuț în plus? Mariana, dacă ești în față, ce fac oamenii? Și cheltuie, nu? Îi cheltuie, da, ce își cumpără? Un televizor și un covor. Recunoașteți cum a fost oferta, da? Important este să ne obișnuim ca surplusul de bănuți pe care îl avem, să-l reinvestim, să nu-l cheltuim. Da? Reinvestit ce înseamnă? Însemnează să punem banii să lucreze pentru noi. Dacă avem o sumă mică, 1.100.000 de lei, să îi reinvestim în activitatea noastră, să ne cumpărăm un produs sau poate să cumpărăm o carte, să oferim unui coleg de-al nostru, da? Sau un bilet la seminar. Trebuie să învățăm acest concept de a construi și nu a cheltui. Va trebui să învățăm să punem banii să lucreze pentru noi, pentru că nu o să lucrăm până la 80 de ani. Da? Unii da, decât de plăcere. Decât de plăcere. Da? Foarte bine. Haideți să vedem 4. Construiește-ți propriul ghișeu de taxare. Știe cineva ce e un ghișeu de taxare? Nu? N-ați trecut pe podul de la Giurgeni? Ca la bancă. Da, așa, ca la bancă. Da? Să știți că cele mai bune activități ale secolului, printre care și activitatea noastră, funcționează pe o regulă de aur și extraordinar de eficientă. Adică să câștigăm puțini bani din tranzacții multe. Da? Cum trece mașina pe la ghișeu? 9 lei, 9 lei, fiecare autoturist, da? Per total se strâng niște sume enorme, nici măcar nu ne-am imaginat ce sume mari. Și ultima regulă ar fi, ia-ți un mentor sau un sponsor, da? Și fii tu mentor. Este extraordinar că avem un sponsor și întotdeauna îi vom mulțumi. La început fiecare avem nevoie de un sponsor, iar mai târziu dumneavoastră va trebui să deveniți sponsor și mentor pentru alte persoane. Care este de fapt scopul construirii acestor rețele ale noastre? Scopul final al activității noastre este a construi o rețea de învingători, adică fiecare să câștige. Da? Vi se pare ok ca toată lumea să câștige și nimeni să nu piardă? Sunt grele aceste 5 reguli noi? Credeți că le putem învăța? Da? Credeți că le putem aplica repede în activitatea noastră? Da? Bun. Să zicem că suntem cu toții la început și avem un serviciu. De asta sigur sau fix, cum ziceți dumneavoastră, da? Deci începem. Și atunci locul nostru de muncă este așa. O să scriu lângă, să nu mai scriu, da? Loc de muncă. Și o să scriu aici calivitat. Deci când începem activitatea? Suntem la început. Veniturile din salariile noastre sunt mai mari, veniturile din activitatea noastră Calivita sunt mai mici. De acord?
Pe măsură ce începem să învățăm și să acumulăm cunoștințe, poza va fi cam așa. Nu prea am talent la desen, dar înțelegeți dumneavoastră. Deci ideea e că aceste pătrate vor fi la fel. Veniturile, da? Deci pe măsură ce avansăm, veniturile din salarii vor fi egalate de veniturile, sau invers, veniturile din calidita va egala salariul. Mergem mai departe. Pe măsură ce tot începem să lucrăm și mai bine, ce credeți că se întâmplă? Veniturile din salarii? Da? O să diminuează cu 25%. Se diminuează, da? Loc de muncă. Deci loc de muncă. În schimb, ce? Venitul din calidita crește. Dar ne oprim aici? Nu. Mergem mai departe. Învățăm, ne instruim și căutăm alte surse alternative de venit. Da? Adică învățăm să punem banii să lucreze pentru noi. Și, în continuare, veniturile de la locul de muncă vor fi mai mititele. Venitul la calidita mare și va apărea de data aceasta un al treilea tip de venit, care și el va fi mititel. Le zicem active. Active, adică niște bani pe care să-i punem la treabă și cu ajutorul cărora să câștigăm alți bani. Da? Și ne oprim aici. Domnul Marius, vă opriți? Nu. Mergem mai departe. În faza următoare se întâmplă ceva foarte interesant. Așa. Așa. Cine dorește dintre dumneavoastră, dintre noi, poate să-și dea demisia, cum am făcut și eu acum vreo 7 ani de zile, și să rămână cu un venit mare din calidita și între timp celelalte active, deci active generatoare de bani, și ele au crescut. Active. Se întâmplă acest lucru fericit, da? Nu mai avem serviciu dacă dumneavoastră doriți, însă avem două surse de venituri extraordinar de bune și anume venituri pasive, le numim noi, adică să câștigăm bani fără să mai muncim sau cu muncă din ce în ce mai mică. Vi se pare verosimil așa pentru dumneavoastră? Sau vi se pare greu? Ce zici, Mariana? Păi la început a fost destul de greu. Dar ai sponsor, ai firmă, ce mai aveți? Sistem. Avem produse. Sistem. Și avem sistem. Seminarii. Da? Exact. Exact. Ce n-avem. Deci eu zic că... Ce n-avem? Încredere în noi. Exact. Eu zic că se poate. Nu cred că este atât de greu. Dacă noi am reușit, cu siguranță și dumneavoastră puteți reuși. Pornim, cum am spus, încet, alături de serviciu pe care îl aveți dumneavoastră. Da? Este chiar indicat să aveți o sursă de venit la început. Însă după aceea, ușurel, ușurel, ca și copiii, creștem și putem să ajungem în câțiva ani buni, să nu ne așteptăm că peste noapte, la aceste două tipuri de venituri. Eu cred că merită să muncim pentru ele și dumneavoastră cu siguranță le veți avea.